Benzina de 95, nu știu dacă vedeți, costă 319 tenge, undeva la 3 lei. Sper că are benzină, dacă spune că nu are, te punem în genunchi. Oh! Tata. Hei, ce faci? Ce faci? Acum dacă mă oprește poliția și n-am la mine, e posibil să iau amendă. Noi deja suntem aproape la 500 de kilometri, 450 de... Când am venit, ar fi complicat să ne întoarcem înapoi. Zici că acum mergem într-un lac. Ia! Noroc că motocicleta mai greu cu acvaplanarea, dar stă apa pur și simplu pe drum. Uitați unde intrăm. Aici nu se poate trece. No, amu va fi fain. Deci unde am venit? Am venit prost. This is my name. Super. Bye bye. Actung, bună dimineața! De aici din Atirau, orașul din Kazahstan, pe malul Mării Caspice. Să rămână, vorbesc cu prietenii. Da, a trecut o domnișoară blondă, foarte rar vezi aici domnișoare blonde și nu era vopsită, sigur nu era kazahă. Am stat o zi aici în plus, a fost foarte binevenită. Acum este ora 7:49 de minute. Iar noi suntem în sud-vestul Kazahstanului și vom urca spre nord, aproape la graniță cu Rusia, de unde să coborâm din nou spre sud. Poate puneți întrebarea de ce suntem așa proști că urcăm sus să coborâm jos. Nu există alt drum. O țară mare, dau câteva drumuri puține, așa că urcăm 700, cât avem azi? 700 de kilometri aproape până în Actobe, unde am rezervat deja cazare. Și țineți cu noi. Azi vom trece stepa kazahă pe unde au trecut oamenii cu cămile, cu cai și noi trecem cu măgarii noștri BMW GSA și Husqvarna. Mulțumesc frumos că ați urmărit și celelalte episoade, sunteți fenomenali, sunteți fantastici. Haideți cu noi! Acum ieșim din oraș. E destul de aglomerat. Orașul ăsta e aglomerat fiindcă ați văzut în deșert când am venit, e primul oraș mare și e foarte mult petrol, gaze, aici se scot bogăția Kazahstanului și evident lumea se mută aici, se modernizează fiindcă sunt locuri de muncă, sunt bani mulți în industria petrolieră, cum am povestit și cu localnici aici. De aceea Atirau, de aceea vedeți mult noroi, mult șantier, deci aici, da, probabil se va dezvolta foarte, foarte mult acest oraș și nu a fost plănuit pentru atâta mașini. Ați văzut și când am intrat în ploaia cela mare, că cât de tare, cât de mare a fost circulația, de fapt, uite-mă și pe GPS. Dar ăsta am văzut, uitați, blocul noi în dreapta, numai blocul noi. Deci ieri ce-am arătat în vlog, am mers într-un cartier mai vechi, dar nu ăla era fața adevărată a Atiraului, de aceea și am spus că între moștenirea socialistă și petrodolari, miliarde de dolari, cum ar veni, uitați, toate blocuri noi se construiesc. Deci, da, e o oportunitate foarte mare aici în Kazahstan acum. Deci, cum am spus și în vlogurile anterioare, față de 2018 se vede enorm, zici că 30 de ani au sărit în față. 2018, vai de mama lor, nu erau drumuri așa. În schimb, am observat un lucru care știu că mulți nu se gândesc și poate că acum voi fi judecat, dar China a pus mâna complet pe piața asta și poate aici a fost o greșeală a Europei, fiindcă nu a putut să observe piața în creștere, piața asta mare în creștere. Și e o țară imensă, ca și jumătate din Europa, cred că mai mult.
și foarte multe mașini chinezești, foarte multe firme chinezești, trenuri făcute de chinezi, deci da, poate că era o oportunitate ca firmele să se extindă și pentru țările astea, firmele europene. Din păcate noi vedem dar acolo investiții Germania, Italia, dar eu zic că aici e viitorul, în țările care sunt în dezvoltare. În Europa deja totul e aranjat, totul nu mai ai unde să dezvolți foarte multe, nu mai ajustezi, dar aici e oportunitate. Deci uitați câte șantiere, deci foarte multe, dar și aici. Deci oriunde vezi acum mult noroi, mult pământ, înseamnă că se dezvoltă și asta e bine. Construcția drumurilor fără cap, cum am spus și atunci când am venit. Acum noroc că nu este ploaie. Și pur și simplu ei, sigur, și nu poate lipsi nici ăsta care e baștanul orașului. No, hai, stropește și tu, fă noroi. Asta. Uite. Nu a fost noroi, acum o să stropește să fie. Acolo se termină off-road-ul. Da. O să avem pe Pamir destul, o să ne obișnuim, dar acolo singurul lucru că peisajul va fi mult mai fain. Aici peisajul nu este tocmai îmbucurător și frumos. Ce m-a stropit camionul? Ce? De unde? O spart? Cred că o spălat parvizul. Că niciodată m-am trezit cu apă peste cap. Să spun că aici deja se termină, n-avea rost să-l depășim. Da, aici se termină. Ne-am oprit aici la o benzinerie. Am venit 100 de kilometri în vreo 45 de minute. Nu prea era trafic, de atunci am mers, am depășit. Undeva 100 de km pe oră este limita, noi 110-115 suntem acolo în limită de GPS. Am depășit și o mașină a poliției cu 110 și nu a zis nimic, n-a venit după noi, deci înseamnă că e bine. Acum încerc să citesc prețurile aici la benzină. Stați să vă arăt. Că iar mi-ați cerut mulți și... unde-i? Aici e mai scump decât în Almaty sau în Atirau. Benzina de 95, nu știu dacă vedeți, costă 319 tenge, undeva la 3 lei, împărțiți cu 10. Cel mai ușor să-l calculați, deci undeva la 3 lei 20 de bani benzina 95, benzina de 92, 2 lei 20 de bani, dieselul e 3 lei, motorina Arctica este 5 lei, dar încă nu trebuie, că nu îngheață. Aici nu are GPL, dar undeva la 1 leu este GPL-ul, așa am observat. Și noi am băgat ieri, cum ați văzut, benzină de 92 și merge perfect. Perfect. Am crezut că o să aud niște zgomote sau nu știu ce, dar absolut nu aud nimic. Merge bine, trage bine, așa că bine, probabil dacă 7 luni aș băga numai benzină 92 nu ar ajuta GS-ul, dar cum ați văzut la Bavaria, nu știu ce au reglat și au zis că nu o să ai probleme și alții au mers pe Pamir și pe Pamir nu găsești numai 92, în Mongolia și 88, deci merge bine cu benzina de 2 lei. Nu mă atacați, nu eu fac prețurile, nu mă înjurați, nici în Kazahstan, nici în România, nici în Europa. Eu, dar comunic ce scrie acolo în panou. Pe panou. Haideți să vă explic ceva. De ce facem 2500 de km ocolire? Deci normal, cum să vă arăt?
aici trebuia să intrăm în Uzbekistan, aici este o graniță, aici mergeam eu și cu Loganul și cu Dusterul și ajungeam aici, deja pe drumul Mătăsii, vedeți? Aici. Dar granița asta este închis pentru renovare de 2 ani. Trebuie să urcăm în Actobe, aici sus, că nu există drum așa, să coborâm așa jos și așa. Deci ocolim 2500 de kilometri din cauza că granița asta, rahată, e închis. Deci este crazy. Gândiți-vă ce... Noi deja azi eram în Uzbekistan, aici pe drumul Mătăsii Nukus. Noi urcăm sus la graniță cu Rusia, Siberia, aici este deja Rusia. Și coborâm jos după aceea. Deci 2500 de kilometri ocolire. Gândiți-vă cum mai merge din București până în Germania, în Berlin. Deci crazy. Ne-am bucurat de soare și condiții normale, 100 de kilometri. Acum deja acolo iar vine ploaia, vântul bate și noi mergem. Suntem pe stepa kazahă. Ia! Drumul e bun, măcar atât. Drumul e bun. Și, cum am spus și dimineața, cred că v-am spus că se anunță o ploaie iară cu fulger, cu tunete, cu absolut toți. Deci e rock and roll să fie din nou. GPS-ul spune că peste 371 de kilometri, ușor la stânga. Până atunci nu există intersecție. Deci înțelegeți. Trebuia să ne echipăm, fiindcă sunt totuși pe grade deja, este frig. Și cum mergem cu 120 aici, că nu-i circulație, putem merge, zici că suntem pe autostradă. Așa că am echipat un pic. Mergem mai departe. Deci e... Nu știu cum să vă explic, nu redă camera. Dar nu este nimic aici. Deci ca și cum am mers în deșertul, nu știu, oricare. Sahara, Gobi. Așa am mers cumva și în deșert, cum vedeți. Dar acolo era un pic mai cu stânci, mai cu nisip. Aici e adevărata stepă kazahă, prieten. Deci ăsta este ce ați învățat la școală. Deci, da. Dacă dorești să achiziționezi echipamente și accesorii moto, îți recomand motomus.ro. Aplicând codul de promoție NEO, vei beneficia automat de reducere. Să vedeți cum arată o toaletă fără ușă. Deci n-ai ușă. Aici te-ai pus și saluți. Dacă vine cineva, nu scrie care este pentru femeie, pentru bărbați. Deci te-ai pus aici la gaură, poate ești femeie și intră un bărbat. N-are ușă. Bară și celălalt. Dar nu scrie, cum am spus, care e pentru care. Tot la fel. Și aveți noroc mare că nu redă mirosul camera. Deci este o stație de autobuz. Nu știu cine urcă aici în stație de autobuz și cine coboară, că nu este nicio localitate. Deci dacă coboară aici, unde mergi? La vreo 50 de kilometri eu n-am văzut localitate. Deci poate explică cineva cine coboară, cine urcă aici, că nu înțeleg. Când trece un camion lângă tine, ia! Ai, ce bine! Hai bă, ce faci? Vin! Plouă cu găleata și cu 3 găleți. Ia Camazul! Opa! Ah! O nouă zi cu ploaie. Deja îmi lipsea. Și cum am uitat, încă 3 zile, 4, tot așa o să fie. Soare, ploaie, soare, ploaie. Dar cred că azi nu mai vedem soarele, numai cerul ăsta întunecat. N-am ce face. Trebuie mers încă 397 de kilometri. Am acoperit tot. Și geanta asta, de data asta, că nu este impermeabil, bine, ia foarte mult ia plexiul jos din ploaie.
Scria cineva că să las mai jos plexiul, să demontez, că nu prea vedeți. Eu înțeleg chestia asta, dar ăsta mi-e siguranța mea, deci trebuie să înțelegeți și voi. În Finlanda am văzut așa ceva. E un aeroport strategic, deci se lărgește drumul, că probabil în apropiere nu este aeroport și în caz în care trebuie să aterizeze un avion, aici poate. Deci s-a lărgit drumul. În Finlanda am văzut foarte multe. Deci sunt aeroporturi strategice. Uitați, deci e atât de lung și lat că și un Boeing poate să aterizeze și evident este din beton. Dacă umblați în Finlanda, că mai degrabă acolo ajungeți mai repede decât în Kazahstan, o să vedeți de foarte multe ori așa se rădăgește drumul ca să poate ateriza și decola în caz de nevoie un avion. Am avut emoții să rămânem fără benzină. Eu am 148 de kilometri, dar parcă că are vreo 50 numai, că e rezervorul mai mic, dar ne bucurăm că aici este o benzinerie și sper că au benzină. E și aici unul mai prăpădit, dar ăsta cred că e a nostru. Trebuie să găsim unde să intre aici. Sper că are benzină. Dacă spune că nu are, ne punem în genunchi. No, așa se intră la benzinărie, prieten. În Kazahstan. Mamă. Ui, prietene, asta e aventura. Vii în nimic, după ce dai de o benzinerie care e plin cu noroi. Zici că ești în Bingistan, Kazahstan. Atâția bani din petrol, dar nu putea să asfalteze aici. Sper că este benzină. Asta e cel mai important să fie. Mama, sore! Vedeți unde umblăm noi, prieteni? Nu era mai bine în Alpi? Nu. Aici e bine. Hello? Liter. Ok. Spasiba. Ok. No, ne descurcăm noi aici. Domnișoara e drăguță măcar. Hei, trage motorul mai încolo. După ce asta duci la toalet. Ce ai făcut, mă, Otila? Hai să băgăm benzina asta scumpă. 2 lei jumate e benzina. 2 lei jumate, mi-e rușine să bag. Nu, aici e mai scump. 2 lei și, stați că vă spun, trebuie împărțit cu 10. 3 lei, 2 lei 90 de bani. Să nu bag diesel aici, să te vorbesc. Nu, vă dați seama? Sub 3 lei. Cât e în România? Scrieți în comentarii că am venit deja de vreo 2 săptămâni și chiar nu știu cât e benzina în România acum. Că am văzut că iar odată ăștia în Iran, iraneni, odată în Kuwait, atât am citit. Așa că probabil nu ajută. Iar benzina asta nu trece prin strâmtoare, că aici ai sondele. Și bine ceasul, că pot toate cu ceasul. Ok, bine. It's ok? Spasiba. Da, svidania. Pola aia s-a dus încolo, aici e mai curat un pic, e bine! Ja, da geht bewusst. Oh! Tata. Oh! Na, ce bucuros e omul. Așa s-au venit în Kazahstan. Foarte primitor. Mi-a zis Gabi, prietenul meu, care vine foarte des în Kazahstan, că sunt primitor. Eu știam asta, dar
Oameni super de treabă. Aici în est, de fapt, și iar o să primesc în gură. Iar o să primesc în gură. Dar mult mai fain oamenii decât în Europa. Hei, ce faci? Ce faci? Ce faci, mă? It's more than enough to let the light in. The way you're making me feel it's divine. It's enough to let it flow, let it be. 'Cause you're everything that I crave in this life. 'Cause we're everything we can find in another life. Take my hand and my promises, they're yours to be held, and I want you. I only want you. Keep my heart and my honor is yours to be held, and I want you. I only want you for the rest of my life. My life. For the rest of my life. E momentul să facem o cafea. O apar povestesc cu prieteni. Hai la cafea, o apar. Bye, bye, bye. Da svidania. No, hai să facem o cafea de la aparatul de la Outingo. Vă mulțumesc și iai, trebuie să spun aici pe vânt. Mulțumesc că așa de mulți ați comandat cănile și puteți să susțineți aventura, mai ales aici pe vânt. Au susținut din nou toate culorile. A spus Andreea că culoarea albăstră trebuie să mai sosească. Mergeți pe site-ul meu pe Berticiotilor, de acolo puteți comanda și tricourile. Știți, out of the comfort zone. Noi acum am ieșit din zona de confort, știi? Da, suntem afară. Deja suntem afară de mult. Mulțumesc din suflet încă o dată. Stați așa. Inimioară pentru voi că ați comandat. Mersi. O să vă un produs bun care o să folosiți și voi. Uitați, noi deja acum folosim. O să se încălzească, aparatul intră direct în cană și deja peste 30 de secunde face cafeaua. Dacă v-a lipsit ploaia, nouă nu ne-a lipsit. Acum, de aici, cred că până la Actobe, 124 de kilometri, o să bată ploaia, așa am văzut pe meteo. Deci, cum vedeți, arată totul întuneric, totul întunecat, plouă și vântul ăsta care nu se mai oprește. Eu, sincer, nu mai știu ce cu vara asta. 15 grade aici, de obicei sunt 35 de grade în sfârșit de mai, iunie, 40, soare, fără ploi și... Ia. Deci, cred că asta e pentru noi, să simțim aventura. Ne-am oprit aici la o restaurant, nu? Am mâncat ceva caramelă, Când am venit pe drum, am văzut că de pe WhatsApp îmi scrie cineva de la hotelul unde am stat. Am uitat un act foarte important acolo, cel de la Temporal Import, când am intrat în Rusia, care normal acolo am importat motocicleta și e valabil în toate țările unde mergem. Acum, dacă mă oprește poliția și n-am la mine, e posibil să iau amendă. Noi deja suntem aproape la 500 de kilometri, 450 de când am venit. Ar fi complicat să ne întoarcem înapoi, mai ales pe vântul ăsta.
dar noroc că omul are prieteni. Deci, dacă n-aș avea prieteni adevărați, atunci știu ce aș face. Domnul consulul onorific al Rusiei, prietenul meu Gabriel, știți, a venit și deja. V-am amintit și știți când ne-a furat bani în Siberia, atunci dânsul ne-a ajutat foarte mult. Știu că are foarte multe relații în Kazahstan. Am apelat la dânsul, dânsul era un pic ocupat, a spus că imediat te sun, m-a resunat, dar deja când m-a resunat, zice, trimite-mi adresa hotelului, trimite unde mergeți și se rezolvă. Deci gândiți-vă că vezi că o trimit ceva hotelul, nu știu ce o scris, alpar. Și cred că un nume, Usman Mual, un nume. acum comunicăm și cu hotelul, dar Gabi a rezolvat tot, deci o să meargă un prieten de-a lui, gândiți-vă un pic, vă spun kilometri, ridică actul la Atirau și ne aduce în Actobe, 650 de kilometri, ca și din satul mare la București. Și au zis că nu ia bani de taxi, bani de benzină și să-i dăm ceva, deci incredibil ce oameni. Mulțumesc, incredibil în sensul bun a cuvântului, mulțumesc Gabi pe calea asta, deja de atâta oară mai scos din rahat. Mai avem. Deci, peste o oră, două o să pornească cineva cu acel act și o să ne ducă la Actobe. Suntem foarte fericiți. Noi am venit pe vântul ăsta, că era să doboare, eu cu stresul, dar acum Gabi mi-a scris și acum scrie și spune, Otila, stai liniștit că treaba ca și rezolvată. Mulțumesc încă o dată. În aventură se întâmplă multe, Alpar. Amintești când ai uitat la hotel, la Garmin, Saint-Tropez, Garmin, am rezolvat. Da, știți de ce am uitat? Că nu sunt așa eu împrăștiat. Cum ne-a plouat atunci toată ziua și aici am avut în geanta asta documentul și un pic, ăsta nu e impermeabil și am scos la uscat. Și așa am uitat la hotel. No, da? Totul e bine când se termină cu bine. Gabi, Orat, spasiba. No, prieten, am băut un suc și m-am liniștit. N-am vrut să vă spun de pe motor că eu în ce eram, ne luptam cu vântul, cu ploaia și între timp vorbeam la telefon permanent cu Gabi, cu domnul consul, cu Andreea, cu colega mea pe care mulțumesc și ei. Și ea a dat telefoane cu, s-a desfăcut ăsta, cu actul. Deci când ai o echipă întreagă în spate, îți ușurează aventura. Dar ăsta e un semn, când ești obosit, trebuie să fii mai atent la actele. No. Am înțeles că deja s-a ridicat actul de la hotel și a și pornit. Am primit numele șoferului și o să plătim benzina, care, spre norocul nostru, nu am lăsat în Norvegia, unde este 2,50 €, aici este 2,50 lei. Alpar, mănușile, că am pus aici să nu se aude până ce noi suntem plecați. Oi, da, uite că mi-a scris încă Gabi. Stați să vă arăt copacii, să vedeți cum bate vântul. Deci, eu nu știu ce se întâmplă cu vara asta, dar noi am crezut că vara venim. Cred că e toamnă, uitați copacii, ia. Și trebuie să acoper ăsta, că din cauza că n-a fost acoperit acum 2 zile, când ne-a prins acea ploaie, s-a udat un pic, că ăsta nu e impermeabil de la Motec și actul ăla ce am lăsat la hotel s-a udat și zic, mă, scot la uscat și nu știu cum a căzut sub pat. Erau multe lucruri, a căzut sub pat, noi n-am observat și noroc că o femeie de servici care a făcut curat ca la carte, probabil, că altfel nu observa. Așa că e bine când se termine cu bine, m-am liniștit. Dacă nu, ne întorceam înapoi mâine sau nu știu cât. Iar 1200 de kilometri. Zici că acum mergem într-un lac. Ia! Noroc că motocicleta mai greu cu acvaplanarea, dar stă apa pur și simplu pe drum. Uitați unde intrăm. Deci, dacă acum 2 zile am prins ploaie mare, acum ăsta e mai mare.
Deci ne băgăm direct în miezul problemei, ca de obicei. Ca de obicei, direct în miezul problemei. Nu știu dacă redă camera, cum să fac, să vedeți. Nu pot să las mai jos parvizul, că ăsta mă apără de vânt și de ploaie. Dar, ca să vedeți, deja vântul bate de lateral, cum am spus că luăm în stânga, și pe drum stă apa, pur și simplu stă apa, ca și pe râu. Deci, ia, e grindină deja. Auziți cum se aude? Trebuie să lăsăm mai moale un pic, că stă apa pe drum și noi suntem cu anvelope de off-road. Incredibil vara asta. Deci acum 3 zile ne-am uitat aici, nu arăta ploaie, 40 de grade și acum sunt 14 și plouă de 3 zile și deja simt că motocicleta nu mai e ultra stabilă, cum stă apa. Trebuie să mergem un pic mai încet. Var. Și ia, uitați cum trage apa după el Loganul sau Lada Largus. Deci totul este la superlativ acum. Acum este la superlativ. V-am spus eu și ăsta mă mai repet, n-am camionul. Mă mai repet că deci unde sunt eu, aventura începe. Deci acum simt cum taie anvelopele motociclete apa. Noroc cu motocicletele noastre moderne are modul rain, accelerația știe când să iasă mai moale, chiar dacă eu vreau să bruschez. Dar, prieten, acum ai treaba serioasă, să știți, și vă cunoașteți pe mine, eu nu dramatizez. Chiar zâmbesc, râd când ar trebui să mă îngrijorez, dar îmi trage mașina apa după el. Și mai avem 100 de kilometri, poate că acolo, cum luăm un pic în dreapta, parcă se vede că mai plouă mai încet, sperăm, dar nu știu ce va fi, sincer. Tu știi ăla, cine e cu noi strigă hei! Cine e cu noi strigă oh! Oh! Aici suntem, unde suntem? Pe stepa kazahă. Da. Am s-a oprit un pic ploaia, ați văzut de ce am venit, am arătat, așa că rock and roll. Bine ați venit în orașul Aktobe, prieteni, s-a dus și ploaia, bine, sunt niște nori deasupra noastră, dar nu plouă măcar, totul este uscat. Am venit 620 de kilometri, mai avem 12 până la cazare și aici un buhancă cum are Gogu. Gogu, tu ești, nu Gogu, e un soldat. Nu este Gogu. Și n-am mai fost în acest oraș, în zona asta n-am mai fost, am fost de 3 ori deja, sau de câte ori în Kazahstan, de 2 ori, dar nu mi-a adus drumul aici. Deja suntem în nordul Kazahstanului, aproape de... Dacă urcăm sus, ajungem la Chelyabinsk, Samara, Rusia, dar noi coborâm jos. Am arătat azi cum merge drumul. Deci prima dată în orașul Aktobe, sunt și eu curios cum arată. Probabil că o să vedem multe, fiindcă mai am 11 km pe verde. Am trecut pe verde. Și camera aici, ia, speed control limit. Încă 1,5 km, tot alegre. Da, categoric îmi place cum circulă aici lumea, mai civilizat. Asta e Lada Largus, nu-i Logan MCV, vedeți? Lada Largus. Să știți. Și aici alea sunt cu 7 locuri. Cum aveam noi Loganurile vechi MCV, dar astea sunt cu 7 locuri. Am ajuns aici pe strada Unirii. Ce apă ai în curte, Serghei? O plouat și aici, mult. Da, aici.
Ce e aici, prieten? Ha, ha. Aici nu se poate trece. Dar ce noroi! No, amu va fi fain. Rămâi, băt! Ha, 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 ha. E rock and roll, am spălat motocicleta. E rock and roll. Incredibil ce e aici. Salut! Salut! Are balta, are pește. Unde e hotelul ăsta? Cine știe ce hotel e? Ia! Mama, sore, ce e aici? Ha, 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 ha. ...600 de metri până la hotel. Uite ce fetiță avem aici! Hello! Oh. Uite! Hello! Ce faci? Hei, no, tzatziki. Cheese. No, ce drăguți oamenii. Yeah, this is my name. Bye bye. No, prieten, treaba stă în felul următor. Aici au spus că de câteva zile nu mai plouă și n-au putut pleca. Clienții nu au camere, dar au sunat la alt hotel și trebuie să mergem acolo. Acolo ce că mai au camere. Așa că când crezi că ai terminat, n-ai terminat. Așa e în aventură, dar a fost drăguță doamna. Zice că de dimineață tot încearcă să ne sune. Zic, da, dar numărul meu pe Booking e numărul de România acolo. Nu merge. No, în fine. Ciao! Nu prea sunt motor aici, de aceea toată lumea ne claxonează, ne salută. Da, foarte fain oamenii aici. De 2-3 zile suntem în Kazahstan și așa de bine ne simțim. Place Kazahstanul. Dar ce frumos aici. Serus! Deci lumea ne salută și tu crezi că te claxonează. Așa, iurea. Dar ce fain aici. Parcă așa lui Dumnezeu să schimbăm hotelul, să vedem orașul. Minunat! Minunat! Opa! Trebuie să o luăm în stânga. Nu-i bai, ne băgăm în față. Uite că e verde. Bună ziua, nu suntem de aici. Nu cunoaștem circulația. Ne cerem scuze. Vedeți numărul de matriculare din România.
Nu se supără oamenii ăștia, sunt corecți. Hello! Hello! Bă, unde e hotelul ăsta? Ha! Ha! O să ai sosit! Deci unde am venit prost. Google Maps ne-a dus în eroare. Și acum intrăm în traficul ăsta mare. O parare al GPS, încercăm să rezolvăm cu ăla. Deci 9 km, prieten, în oraș. Ăsta e fain. Ai. În sfârșit, după ce hotelul celălalt nu ne-a primit, fiindcă am înțeles că a fost cod roșu și n-a plecat ăia din hotel și nu ne la camera, în fine, am venit în hotelul ăsta care este mult mai jos, dar asta e. Trebuia să chemăm femeia de serviciu să schimbe cearșaful, fiindcă era... Eu n-am pretenții, dar să fie curat camera, aici nu găsim să fie curat. Stai așa, să arăt peretele ăsta ce fain e. Asta e foarte fain și aici eu apar. Am pregătit cina, domnul Vasile. Și ca un restaurant, dar se pregătesc la ceva chef. Sper că o să dormim și mâncăm. Ce am găsit? Salam cu... Niște carne Ăsta de ieri. Ăsta e ceva cu varză, că și miroase varză. Am luat la benzinerie. Stați să vă arăt aici benzineria. Acolo am luat. Nu știu dacă vedeți acolo. Și tu ce mănânci? Ceva cu crembuș, nu? Am Da, cumpărat. cu crembuș, asta am găsit. Și dacă recunoașteți salamul de Sibiu de acasă, care am zis că mâncăm în Mongolia, dar așa au ieșit pasența. Salam aventurier. Deci am crezut că o să ajungem la 5 aici. Am și ajuns pe la 5 jumate, dar la urmă eu la 8, până ce am plimbat prin oraș, chiar dacă n-am vrut. Am ajuns aici. Nu avem wifi? Toată lumea e drăguță aici în Kazahstan, numai doamna de la recepție nu este drăguță. Am cerut Wi-Fi-ul, de-a dat ceva Wi-Fi, dar trebuie plătit. Nu o să plătim. O să încărcăm cumva vlogul. Asta nu e pe Booking. Asta nu e pe Booking. Asta e un hotel la marginea drumului. Sper că dimineața găsim motocicletele. No. Asta e. E cod roșu în oraș și hotelurile sunt pline. Nu-i problemă. Camera e mare. Așa în cameră o să spuneți motilor, dar ce problemă aveți că e camera mare? Dar e mizerabil. Asta e problema. Deci aici, covorul ăsta cred că nu a fost spălat și știți că eu nu critic. Am dormit pe jos, n-am dormit în Sahara de Vest. Oi de capul meu. Dar, măcar ei au fost decenți, corecți, dar aici plătești și n-ai condiții. Asta e, gata. Mâncăm, nu-i problemă. Mâine, cât avem de mers? 650 de km, poi mâine 700 și ceva. Și o să plouă din nou. Mulțumesc că ați urmărit acest vlog. Noi ne apucăm să mâncăm un pic de salam cu ce am mai cumpărat, cum am spus. Mulțumim frumos pentru susținerea voastră. Contează enorm de mult comentariile voastre. Dați like, dați share, mergeți și la Alpa, dați și acolo și like și share și comentați și la el, peste tot comentați, fiindcă
ajutați algoritmul. Algoritmul este prietenul nostru, noi tot timpul spunem. Da. Vă îmbățișăm. Sper că v-a plăcut și vlogul de azi. Salut, Oapan! Salut!